În noiembrie, românii vor vota noua Constituție. Senatorul PSD, Ioan Chelaru, noul președinte al Comisiei Parlamentare pentru Revizuirea Constituției, spune că aleșii vor fi ajutați de un consiliu științific în elaborarea articolelor. Este absolut necesară. România modernă, România de mâine, România celor care doresc să trăiască într-o Europa unită și într-o România europeană, nu poate exista fără Constituția aceasta revizuită. Și eu sper, cu ajutorul colegilor și sigur a populației României, în noiembrie să avem și referendum pe procedura de revizuire. Am solicitat în prima ședință a Comisiei de Revizuire, după ce am fost ales președinte, ca să putem lucra în consens. În consens înseamnă, din cei 23 de membri ai Comisiei de Revizuire, 23 să fie de acord cu modificările propuse. Unde nu reușim să avem consens, eu sper să avem la toate textele propuse consens, atunci vom încerca să obținem cele două treimi absolut necesare, conform prevederilor actuale. Luni au fost reluate lucrările Comisiei de Modificare a Legii Fundamentale. În urmă cu un an, proiectul pentru revizuirea Constituției a intrat în impas după ce Curtea Constituțională a României a decis că multe dintre schimbările propuse sunt neconstituționale. Acum vor fi puse în discuție 128 de modificări. Ele încep de la întărirea drepturilor și libertăților cetățenești și ale garanțiilor, până la o reglementare explicită a relațiilor dintre instituțiile statului, până la garanții acordate în continuare independenței justiției. Sunt foarte multe lucruri de discutat. Unii nemțeni au auzit de modificarea Constituției, însă de ce, cu ce scop, sunt amănunte care nu interesează foarte tare. Se revizuiește Constituția României. Știți ce drepturi aveți? Nu, exact. Ok, cu toate. Măcar un drept, două. Nu știu ce să vedem. Știți ce drepturi aveți? Știu. Știu. Dați-mi câteva exemple. Le știu, dar nu pot să vorbesc eu acum. Le știu. E bine drept. Că se revizuiește? Foarte bine, foarte bine. De ce? E bine pentru că, eu știu, trebuie toată lumea să cunoască drepturile care le are. E bine așa, pentru mai pună la punct legile, să mai pună la punct, eu știu, anumite lucruri.